viața lui, inima lui, forța lui. Și pentru mine care sunt numărul 1, s-au jucat cu familia lui, să rămână mult, spunească mâinuța ta, să rămână, ia-o-ți. Și Alisa Mâniatorul, ia-o-ți. Dacă vrei să-ți fie bine, stai mai mult pe lângă mine. Cine-i icona mea, e mama mea, e Clara. Cine-i inima mea, dar e și șefa la ura. Șefa mea, măicuța mea, aia este am pe cineva. Și dacă fără pentru Clara, ia-ți-o lui, ia-o-ți. Și vă strofă cu granații cu Maria, ia-o-ți. Hei! Și vin și la fratele Dorane. Să moară măicuța mea dacă te uitare. Fac și-un talentul și vine fratele tău și spui ce vrei tu. Să moară Nelo dacă te vine. Orice. Ia-o-ți. Așa dacă de la mine, nu mai mă de la mine. Că-am de-ai făcut prea multe rele, tu el mă iartă de ele. Bine, hai să te mulțumim. Hai și pe scenă și